N-aș vrea să pățesc cu un asemenea ghinion, deci astăzi mergem în bucătărie și alături de noi, ca de obicei, este șef Ștefan Popescu. Bine reveni, șef! Un ritm de dans, dansăși, dar nu te iau în brațe, da? Haide, hai să facem. Nu, vreau. Hai, rotește-te. Rotește, ambalezi aici. Mai. Mă aruncă pe jos. Mâna asta. Gata, stai. Aproape da, dar okay. Cred că mai bine ne punem pe gătit. Da. Și pregătim ceva bun. Pregătesc ceva foarte, foarte bun de vineri 13. Da. Noiembrie sau octombrie? Octombrie, așa. Ceva bun, ceva de desert. E niciodată ziua de 13 nu mi-a adus ghinion, pentru că nu o gândesc. Așa n-am nicio treabă. Zine, cu subiect și predicat. Poale în brâu. Moldovenești. Pentru că omul își face norocul cu mâna lui, în bucătăria vorbește lumea. Repede ingredientele. Repede. Deja am făcut aluatul și vă explic cum l-am făcut, pentru că trebuie să crească, să-și dubleze volumul și n-aveam timp în emisiune, că mi-a luat timpul dansatorii mai înainte. Și îmi trebuie așa, făină, drojdie uscată, ouă, zahăr, unt, lapte, un pic de sare și răzătură de lămâie. Asta e pentru final, gălbenușul. E la umplutură, asta n-am făcut. Avem și niște stafide. Mai avem toate aici aceste ingrediente se fac într-un robot sau la mână. Uh-huh. Drojdia uscată se amestecă cu făină. Da. Bine, bine. După care încep să pui laptele călduț. Da. Și amesteci în continuare. După aia ouă, zahărul. Și după aia o să mai vedem, pentru de că topit, revenim în bucătăria, vorbește lumea la tine imediat. Și n-aș rata niciodată ocazia de a mă duce în bucătăria, vorbește lumea, unde șef Ștefan Popescu foarte pe repede ne-a zis mai devreme că ne face poale în brâu. Acum putem să mai detaliem puțin. Da. Am revenit. Ia să vedem. Deja eu sunt la procesul de împachetare, pentru că poalele în brâu, o să vedeți. Necesită și împachetare. Aici am făcut, stai că întâi să luăm așa capcoada, am pus o compoziția de brânză dulce să fie cât mai uscată. Și în caz că nu e suficient de uscat, punem griș. Putem să punem griș mai mult în ea ca să absorbă umiditatea. Brânză dulce, zahăr, răzătură de lămâie, stafide și ouă. Și cam asta este. Și pasiune, bineînțeles. Multă pasiune. Aluatul asta l-a crescut și a dublat suprafața, cantitatea. Volum. Era volumul, așa, bravo, Bogdan. Bă, că te iau. Eu parte te iau în bucătărie, nu știu. Nu te baza pe mine, că nu am zic toate că te iau în bucătărie, că avem nevoie de oameni tot timpul. Deja ea mai stă, am pus jumătate și încep cu jumătate, se rulează în jur de 5 mm, depinde, de 51 cm. Compoziția se pune în mijloc. Bine, nu prea multă, că mie îmi place brânza dulce și că am pus prea multă. Așa și e slafă. Dacă ar fi după mine, aș pune pe toată. Așa, frumos, se ia. Asta vreau să văd. Cum faci după ce am pus prea multă? Pus pentru prea multă, că așa sunt eu. Entuziasmul live-ului. Așa, mai puțin. Una mai puțin. Așa. Așa. Bun. Bun. Deci trebuie neapărat să puneți grijă dacă e prea lichid. Uh-huh. Se pachetează pur și simplu. Uh-huh. Bine, bine, trebuie împachetat bine, bine. Și chiar dacă se desface totuși în timpul coacerii, îi dăm cu zahăr pudră, că e bună oricum. Nu se supără nimeni. Nu se supără. Așa. Bun. Și o să umplem tava de asemenea exemplare, da? Coca trebuie să fie așa un pic lipicioasă. E ca o cocă de cozonac, practic, asta. Pentru că am pus unt, ouă, zahăr, făină, zahăr vanilat. Am pus, ce am mai pus în compoziția de cocă? Ia mai zic, pe ouă, am zis unt, făină, toate bucurie. Astea. Bucuria zilei de vineri. Trebuie să fie cât mai ușoară, să nu fie multă făină, pentru că e tare. Și dacă chiar e mai lipicioasă un pic, nu e deranj. Nu e ce trebuie. Bine, urmează să băgăm la cuptor poalele în brâu. Vedem și ce iese și le și gustăm puțin mai târziu. Mergem în bucătărie. Bucătărie, să vedem ce se mai transformă, că e poale în brâu. Da. Bogdan, veniți în bucătărie, veniți alături de mine aici, pentru că șef Ștefan Popescu ne face bun poale în brâu astăzi. Și... era o tavă foarte mare mai devreme aici, dar nu mai văd. Este ceea ce în poate cuptor, semne Bogdan. Un singur lucru. Deja la cuptor. Pentru că cererea este foarte mare de acest desert, am mai făcut și un surplus, o plăcintă, aveam pus și făceam din asta, cum zice, de Paște. Pasc. Mai aveam pus și dacă făceam pe rând, ziceam pasc, mai puneam și ăla, era pasc. Că practic aia e compoziția de cozonac, brânza e cu stafide, e cu zahăr, cu răzătură de lămâie, cu ou, aluatul este din unt, făină, ou și zahăr și esență de vanilie. Asta e, mi se pare că asta e arta bucătăriei. Te-ai apucat să faci o treabă. Ai constatat că ai multe ingrediente. Nu se pierde nimic. Întotdeauna îți vine o idee. Pac, l-am pus în ia să vedem ce face, se întâmplă aici. Și am făcut, uite, se umflă. Deja se umflă. Nu cred că putem să vă arătăm, dar e... Așteptăm că trebuie să stea 20 de minute la cuptor, la 200 de grade aproximativ. Și sunt gata. Și pe deasupra am mai dat cu ceva ce nu v-am spus, gălbenuș de ou cu lapte.
se rumenește. Se rumenească, cum am pus și aici. Dar spune-mi, te rog, unul la mână, cât de importantă este curățenia într-o bucătărie? Băi, știi cum e toate astea? Nu cred că mai treabă. Face. Toate trebuie să meargă împreună. Curățenia și gătitul, toate trebuie să meargă împreună. Că dacă ai doar gătit, dar e dezastru în bucătărie, nu e bine. Nu poți să faci. Dacă ai numai curățenie, dar nu faci mâncare bună, nu deci e bine. Treabă, trebuie să fie tot echilibrat. Și doi la mână, superstiții da. Ai? Nu. N-ai superstiții de niciun fel? Nu. Pisica neagră mi-a trecut prin fața mașinii în mulți ani de nu știu câte ori. N-am nicio treabă. Să fie sănătos. Ce să am eu cu ea. Ci că ghinioanele astea vin după cei care cred în ele. Așa da, era așa e. Că dacă credeți în ghinioane, atunci e ghinion. S-a eu nu cred în teoriile astea cu ghinionul, cu superstiții, cu... Nu știm, domnule, șurubel, da, Lili, da. Voi sunteți adepții acestei idei că ghinioanele vin după tine doar dacă crezi în ele? Super. Mulțumim frumos, mulțumim băieți! Mihai, super voce, bravo! Dar ce e aici? Ce să vezi ce super brânzoaice. Mulțumim frumos. De-aia ascultă câinii pe Mihai Nae. Toți câinii care vocea asta așa frumoasă. Exact. Dar ce suntem noi fără poale în brâu, șef Ștefan Popescu? Da, dar de ce li se spune poale în brâu? Da, să știi că nu știu exact asta. Eu adică vorbă ca și cum să, fluieri, să nu fluieri în biserică sau și cum să... Să, nu, să scui peste strada când treci o pisică, parcă da? Nu. Da, sunt multe chestii care nu le superstiții și tot. Dar eu știu brânzoace moldovenești. Astea sunt clar, și cu brânză dulce, cu unt, cu făină, putem cu stafide. Putem să ne înfigem în... Putem să lupem mâna și așa să vedem să la te rog, hai, ia, te rog. Te rog tu, nu. A, eu vreau să fac? Tu știi, da. Faci onorul, îți dai seama. Mai iese la bord? Mai simte? Mai iese. Mai iese un pic de apă, așa? Uite-ne. Ies, te rog. Poți să... Da, vă rog. Deci e foarte simplu, ați văzut, brânză dulce în jur de 500 de grame, zahăr 150 de grame, stafide, griș dacă este nevoie, dacă brânza dulce nu este suficient de seacă, atunci punem griș și este foarte lichidă ca să fie cât mai să absoarbă umiditatea din brânza dulce, zahăr vanilat, stafide, iar în cocă, practic coca este o cocă de cozonac, dacă aș zice așa. Da, asta zic, e ca un cozonac. Ca un cozonac. Da. I-ați văzut că ideea asta, ca o pâinică. În caz că în prima fază am făcut două tăvi, a luat, a fost un pic mai mare, am mai pus un pic de făină, ca să fie mai prezentabil, dar nu înseamnă că nu sunt gustoase. Dacă pui prea multă făină, e tare și nu mai iese și atunci. Trebuie trebuie să o simți cât mai ușoară, cât mai aerată, cât mai moale. Și la mijloc moale. Vezi că are umplutură și ne place, ca să nu fie doar pâinică goală. Oricum, am mai băgat o tavă de plăcintă, doar cu brânză dulce, că mi-a mai rămas. Eu am luat mai multă brânză dulce. Că știam că o să mai fac și o tavă separat, o plăcintă, practic. Ne place că mereu când vii ne faci, ne faci bun și ne faci mai multe lucruri, ne faci surprize. Ni s-a transmis deja în cască să nu cumva să le mâncăm pe toate. Da. Le iau eu atunci. Normal că păstrăm și pentru voi, colegi. Le mulțumim frumos, șef Ștefan Popescu. Ne revedem luni. Cu o rețetă, toate sunt speciale, era să zic chiar special, o rețetă diferită. Dar nu pleca până nu e gata plăcinta asta. Nu plec. Bun, stai și cu noi.